Emoții și pentru cadrele didactice în această lună, după ce au trecut examenul de definitivat, 450 de profesori, educatori și învățători au susținut examenul de titularizare. La concurs au înscris 582 de candidați. Aceasta este proba finală a examenului, însă după prima probă a examenului și anume inspecția la clasă, au fost validate 522 de fișe. La concurs au fost prezenți 450 de candidați. Ca să promoveze examenul, profesorii trebuie să obțină cel puțin nota 7. Au fost înscriși inițial în aplicație 582 de candidați. La 4 fișele nu au fost validate pentru că nu au fost studiile autorizate. Număr candidați cu fișe validate și note la inspecții 522, deci pentru diferența de la 578 la 522 nu și-au făcut inspecțiile la clasă. Deci au fost 522 cu fișe validate și note la inspecții. S-au prezentat 450 de candidați, deci au fost absenți 72. Până la momentul în care vorbesc cu dumneavoastră, nu am cunoștință să fi fost candidați eliminați, iar până la ora 13 se retrăseseră din motive personale 118. Profesorii susțin că subiectele nu sunt dificile, însă concurența este foarte mare deoarece la Gorj nu sunt disponibile decât 23 de posturi titularizabile. Cum au fost subiectele? La educație fizică și sport. Subiectele au fost accesibile, acum depinde de pregătirea fiecărui candidat. Nu fi rotă te ajuns? Peste 7. Loc de titular ai? Nu există niciun loc de titularizare. Și atunci ce vei face? O să merg. Ai susținut până acum? Da. Și anul... Asta este a treia oră, am trecut, am luat 8.50, merg și pe continuitate. Cum au fost subiectele? Așa și așa. Pe ce ai dat? Informatică. Ce înseamnă așa și așa? Dificile? Adică au fost și mai dificile și mai simple, partea de metodică a fost un pic mai simplă, partea de disciplină a fost un pic mai complicată. Ai mai predat până acum, ai mai fost da? În sistem, da? Da, da. Ce note ai mai luat? Până acum note mici, între 5 și 6. Cum a fost? Ce ai dat? Bine, pe biologie, foarte greu? Nu. Primele rezultate se afișează la sediul Inspectoratului Școlar Județean Gorj în data de 20 iulie. Cei nemulțumiți pot depune contestații în zilele de 20 și 21 iulie, iar rezultatele finale se afișează pe 24 iulie. Repartizarea candidaților pentru angajare pe o perioadă nedeterminată se realizează în ședințe publice organizate de centrele de concurs în zilele de 27 și 28 iulie.